tuturor și bun venit la un nou episod. De această dată sunt alături de Tudor. Salut! Și facem Q&A-ul promis în episodul anterior. V-am spus să ne lăsați comentarii. Au fost destul de multe, spre surprinderea mea. Și mai ales vă mulțumim că mi-ați bine dispus. Am văzut că v-ați abonat foarte repede, am făcut undeva la 150 de abonați în câteva ore, 26 de ore. Nu a fost o zi în care am făcut, a fost, știu că ieri am făcut 100 de abonați undeva la ora 3, adică chiar după 12 ore de la deschiderea canalului, că am postat, l-am deschis la 3 noaptea și am făcut chiar la 3-4 pe acolo undeva 100 de abonați și 100 de like-uri și vă mulțumim foarte mult. Deci hai să începem cu Q&A-ul promis și răspunde foarte sincer la toate întrebările. Cu ce filmați? Păi filmăm cu o cameră Sony HDR CX290E Full HD și ne descurcăm foarte bine cu ea, doar că o să des puțin pure deoarece filmăm de la bec artificial. Câți ani aveți? 14 ani amândoi. De unde sunteți? Crăciunul de jos, Alba, România. Europa. Cu ce editați? Păi edităm cu Adobe After Effects și Filmora, dar randăm în Filmora 1080 pe 60 fps și spun că sunt destul de bune și ușor de folosit și cuprind toate categoriile de editat și sunt foarte... Dar prietenul nostru Inasio, să-i dați subscribe, lăsăm canalul în descriere, ne ajutați și ne dați niște sfaturi și o să ținem cont de asta. ce vă place să faceți în timpul liber? Să jucăm fotbal, să ne Fortnite. Fortnite Și sale în ultimul timp. Da. Cu ce editați? Da, dar aia în fiecare zi. La ce sumă de abonați ați vrea să ajungeți? La cât mai mulți abonați, desigur. Da, la o sumă, la 10 milioane. PewDiePie, 80. nu. O sumă decentă în care putem să ne bazăm pe voi. 1K. Cum de v-ați apucat? Am văzut la YouTuberile mai mari și au fost o dorință de mai de mult a noastră și în sfârșit ne-am apucat și noi de YouTube și sper să avem succes ca la primul video în continuare. Aveți găgici destule. Avem. Aveți de gând să vă țineți? Normal că avem de gând să le ținem, având în vedere că ne-am apucat acum o zi. Doar că probabil o să postăm puțin mai întrerupt din cauza examenelor, dar 100% o să ne ținem, mai ales după examen, o să postăm în fiecare zi daily și o să aveți daily vlog-uri din tabără, da, din Oradea, vară. Da. Și să uitați. De acum vă spun. Ne cunoaștem? Nu Daria și Poș. Nu Daria și Poș, nu ne cunoaștem. De cât timp faceți fotbal? Păi 4 ani. El 4, eu 5 ani jumate, cam așa. Și sper să ajungem departe cu chestia asta. Care e mai bun la fotbal dintre voi doi? El. Eu puțin, dar și este care e mai înalt? El. El, așa este un pic mai... Subscribe la el. Pe Instagram, 895. Tot follow. Follow. De cât timp sunteți prieteni? De 12 ani. Cam așa, de 2 ani și ceva. Spuneți două colegi de la voi din clasă. Colega de meditație, Andreea Ștef, și Ana Maria, colega de bancă. Păi, eu pot să spun Adelia, Costea, Paula, Cristea și mai mult. Mai mult, dacă mă duc. La ce profil vreți să dați la liceu? Info. Eu merg în Cluj la o echipă sau în media și la Gazetan sau ce vrei Cluj, una dintre ele, dar și la profil cred că o să merg la info engleză. Ai fumat? Nu. Eu nu. Un pic. Aveți frați? Nu, eu sunt home alone. Am o soră. Și îți place? Nu. Aveți crush? Da. Eu nu am și chiar dacă nu mă credeți, nu-mi doresc. și chiar dacă nu mă credeți, am spus că răspund cât de sincer posibil, deci chiar nu am, o să chiar spun. Nu se mai cu celul al nostru. Ba nu. De ce celul e albastru? Așa a vrut Dumnezeu.
Așa vreau Dumnezeu chiar. Dacă noi nu vedem aerul, peștii văd apa. Probabil că o văd, noi o vedem. Dar noi, chiar dacă nu vedem aerul, peștii văd apa. Și eu văd apa cu ochiul. Cu ochiul. Ești de acord cu apa la copii după ce trec de perioada grădiniței? Da, normal. Și acum beau apă. Da, mai ales după antrenamente. După sală. Da. Apa e bună. De câte s-o zis? Cum se numește aplicația cu care v-ați editat poza? PixArt. Adică acea poză, avatarul canalului a fost editat cu Pixar de mine, dar thumbnail-urile le edităm cu alt program de pe calculator. O să fac un video probabil cu el și o să vă explicăm cu ce filmăm, cu ce edităm și tot felul. Respect de o film. Atât. Ba nu, mai sunt. Ce sport practicați? Fotbalul și sala. Sala. De unde v-a venit ideea să vă apucați? De la Shelly. Nu chiar, mie nu exact, nu chiar de la Shelly, de la mai mulți youtuberi. Mai ales că eu am mai făcut înainte. Cam atât. Cred că. Faceți Q&A? Da, mai facem, probabil o să mai facem N-avem idei? Când nu avem idei, o să apelăm la Q&A. Atât. Cred, cam atât. Când puneți următorul video? Am uitat. Probabil că joia, vinerea. Depinde cum stăm cu meditațiile, cu temele pentru școală și ce suntem a 8-a, examen. Cam așa. S-au apucat băieții din Găcineri? Da, s-au apucat băieții din Găcineri de vlog și de filmat. Să știți că e foarte tare. Apucați-vă și voi. Pe data viitoare lăsați-ne în comentarii sugestii de clipuri. Da, și dați like, subscribe și share un com la acest video. Eu am fost Vali. Eu sunt Tudor. Ne formăm Tuga și ne revedem data viitoare cu un nou episod. Lăsați întrebări și tot felul pe... Și subscribe pe Instagram. Follow chiar. O să aveți Instagram-ul noastre în descriere. Deci, ne revedem data viitoare. Pa!